Salut, prieteni și dragi user de pe Godplay. Azi vă voi arăta cum puteți să faceți o simplă mișcare în After Effects să pară mai naturală folosind Motion Blur. Hai să începem prin a crea o nouă compoziție. Eu folosesc 1280 cu 720 cu 29 de frame-uri pe secundă. Puneți durata care o vreți. Eu pun 10. Așa, vom începe prin crearea unui text. Și vom scrie GP. Mutăm anchor point-ul folosind pan behind tool sus, pe centru. Acum ne vom duce la scale, apăsăm S sau pur și simplu intrăm transform scale, dar eu prefer direct S-ul, nu mai micar ca ecran. Și vom da click pe ceas pentru a crea niște keyframe-uri și ne vom juca. Scoatem legătura de aici ca să nu se mai mențină legătură între porții. Și vom duce al doilea număr pe 0. La jumătate de secundă îl ducem înapoi la 100. Apoi 110 și după aia din nou 100. Și priviți ce am obținut. Mie unul nu prea îmi place ce a ieșit, deoarece nu pare naturală mișcarea. Mutăm un pic keyframe-urile mai aproape. Iar acum bifăm Enable Motion Blur for all layers și bifăm prima căsuță de aici. Dacă această căsuță nu vă apare, pur și simplu apăsați F4 sau selectați aici jos prima cheiță și dăm click pe aceste trei cercuri suprapuse. Și hai să vedem ce a ieșit acum. Parcă e mai bine. Același lucru e valabil și cu imagini. Hai să încărcăm o imagine. O vedem pe Johnny Bravo în prim plan. Și îl vom face pe Johnny să facă un pic de mișcare. Facem un position. Îi dăm click pe ceas să facem niște keyframe-uri. Îl scoatem din cadru. La o secundă îl aducem înapoi. Dar parcă tot nu-i de ajuns. Îi facem un pic de rotație aici. Să zicem 360. Și să vedem ce a ieșit. Și a apărut Johnny. Și acum vom bifa, Motion Blur-ul bifat și vom bifa și aici cele trei cerculețe. Să vedem acum cum arată. Deja se observă diferența, se aplică un mic blur în jurul renderului și se menține până când acesta se oprește din mișcare. Și cam acestea au fost pentru ziua de azi. Tech vă urează o zi bună și vă invit la următorul tutorial la rubrica After Effects pe forumul de la Godplay.